Păi ce mă, tu cu cine vrei să te bați, prost? Vine mașina, vine mașina. Bă, cu poliția, mă! Da, că vin! Unde sunteți, mă? Primul pleacă, dacă ești cu matragiu, Răzvane, pleacă! Bă, mai full poliție aici, nu vine nimic! Bă, e o șansă, dar ești prost, e full poliție aici, bă, Scapă, Dolofane, scapă, Dolofane, scapă. Intruie motorul ăsta să-l dăm. Dăm urmărire pe Dolofanul, mă, dau info. asta cu motorul. Nu da. Nu da vere, nu da urmărire, stai să ne ia în mașină și dai după. Bă, dar nu Dolofane. mai merge aici, Dolofane, că mai e altă poliție, prostule. Dolofane, vină aici, să ne iei, suntem aici. Da, da. Deci Unde, mă? Uite de ce? Urcați. Oprește! Băi, stați pe Dai! să nu știu ceva. Pe dreapta, trageți pe dreapta. Eu zic că nu luăm toți. Trageți pe dreapta, trageți pe dreapta, Nu mi-e trageți pe frică, dreapta, nu mi-e trageți pe frică! dreapta. Bă, începeți urmărire. Da, începe urmărire. Începe urmărirea, Roxana. Bă, vrei, eu îmi scriu, eu foc, uite aici. Bă, vere, eu o să mor! Mergi pe stația, Vere, mă aud pe stație. Nu pornește-o, că poate ai oprit-o la aia. Dolofane, că ai primul făcut, dă-i, n-ai vrea. Nu conduc mașina asta cu aia. Băi, e haos total, băi. Trage pe dreapta, trage pe dreapta. Tragă-mă, da, tragă-mă, da! Trageți pe dreapta, trageți pe dreapta. Ați depășit limita. Dolofane, ușor! Chiar că limitați. Bă, fii atent, Dolofane. Oprește-te un pic așa, gen, pe perpendicular să tragă nici, că nu poți trag așa, gen. Deci după sparg roțile dacă tragi. Are rafle, nebunule. Am, fratelor! Păi motorul. Alo, cine este? Să tragă mult, amenta să tragi. Nu trage, nu trage! Alo! Bă, Bă, nu mai Care trageți! trageți coaie, bă! Băi, a tras cu taserul cu aia. Suiete. Eu am tras verii, fac ce vreau. Sper că acum trebuie să tragem, băi. Bă, coai, dar de ce ați tras? Că fac ce vreau, ești prost. Eu am dat cu taserul din greșeală. eu trag așa câte un blond. Nu dau. Așa pornim din Eu m-am dat jos. Dolofane, calm că ai condus bine, mai conduci bine și acum. Am mâinile transpirate, mai Bă, poate ne nimerești. Trag la oglindă. vreau, voie să fac asta? N-am vrut coi din Bă, greșeală. nu mai trage că trag și eu. Nu mai trag, nu mai trag. Eu Mă dau acum jos și trag trag. pe lângă voi. Eu mă dau jos și trag acum. Bă, cine e moto? Bă, dau quit, dau quit. Da, nu, da! Bă, morți aici. Bă, din dispărut pe aici, că am căzut prin mapă. Bă, mă bate! M-a bătut! Bă, de ce ne omorâți? Gorilă e... Sau Voghe, Voghe disperat. Eu mă, că nu, eu am tras la mișto în copaci. Fuge ăla pe stânga, uite, s-a dus. Coboară bancului și omoară-i, coboară bancului și omoară-i. Coai, de ce ne-ați omorât? E Eu prea ce prost. fuge la stânga? Mă vede, mai. Cine era de fuge, bă, pe Nu, plajă? mă! După tine vin direct, stai așa. Nu veni să mor dacă vii, să mor dacă vii cu aia, nu veni! Cu mașină, cu aia, pleca acum. Mamă, ce televiziune! Care i-a dat televiziunea asta? Uite-l pe atentat, l-ai văzut? Bă, m-a pușcat, bă, că mi-ai și pula în gura. Pe cine am dat eu? Mine. Ba, pula în tine! Marș cu aia de acolo.